Bun, ne jucăm pentru prima dată Brawl Stars. Suntem cu Frank. Am 9000, o să vă prezint după aia ce am eu. Acum, din greșeală am dat drumul la rundă. Haideți să ne batem acum cu Rico. Eu sunt cel mai noob om de Brawl Stars, dacă nu vă întrebați. Sunt cel mai noob om. Să am o problemă de ținut gâtul ca să pot să-și auzit. Bun, nu știu ce tot. Da, v-am spus că sunt... Ok, lasă să mă moare ca să... Foarte bine, să vă arăt mai mult meniul. Bun. 9000 de trofee, 9325, 37 brawleri, înainte aveam 29, am 3 legendare, toate rarele și super rarele. Mai îmi trebuie decât de gaz, să vi-l arăt acum, pe gaz, ce nu știu, ăsta mai îmi trebuie să am toate rarele și super rarele și vreau să vă spun, stai cum a căzut microfonul, vreau să vă spun că nu prea pot să stau atât de bine, de-aia nu pot să fac runde prea bune, dar o să încerc, că m-am așezat un pic mai bine acum. Ok, hai să stăm o runde cu Hybrid, că am skin-ul ăsta șmecher pe el, să dăm drumul. O să mai facem runda asta și atât. Cred că o să terminăm runda asta și o să închid. O să vă prezint mai mult și o să închid. Edbit mi se pare cel mai bun brawler. Nu chiar cel mai bun, dar mi se pare un brawler bun. Dacă să vi se închidă în joc e o problemă, nu știu ce are, așa are mereu. Și mi-am schimbat telefonul, dacă vă întrebați. Am un telefon atât de stricat, o să vi-l arăt într-un shorts. Dacă o să pot să fac shorts-ul ăla. Nu știu de ce mi-am dat gadgetul ăla. V-am spus, stau inconfortabil, nu pot să joc. 2 trofee, sunt bune și alea. Da. Am aici toate astea, nu știu cum se numesc, aia pleacă-mă Putin. 5 gemuri, cam atât. La revedere, pa, pa!